Tratamentul cu rădăcini este unul dintre tratamentele naturiste cele mai puternice. Leacul prezentat de noi astăzi este dat de 4 rădăcini ale unor plante foarte diferite. Rădăcină de dud, rădăcină de măceș, rădăcină de pir și rădăcină de urzică vie. Ceaiul din 4 rădăcini este una dintre rețetele care au produs vindecări incredibile ale unor pacienți cu boli grave de ficat, cum ar fi hepatita, ciroza și psoriazisul. Pentru a prepara acest ceai, avem nevoie de o oală mai mare, în care se pun la fiert 3 litri de apă de izvor și se lasă până dă în clocot. Se pun apoi 3 lingurițe de rădăcină de dud, o linguriță de rădăcină de măceș, o linguriță de rădăcină de pir și o linguriță de rădăcină de urzică vie. Acest amestec se fierbe la foc mic până când mai rămâne doar un litru de apă. După ce se stinge focul, se mai adaugă o jumătate de linguriță de iarbă de rostopască, plantă care susține funcționarea normală a ficatului și vezicii biliare, și se lasă la infuzat până la răcirea completă. Se filtrează apoi totul printr-un tifon dublu și se pune într-un pahar de sticlă. Se păstrează la temperatura camerei. Toată cantitatea de ceai se bea pe parcursul unei zile, de preferat de 5 ori, cu o oră înaintea meselor principale și a celor 2 gustări. Nu se consumă niciodată ceai făcut în ziua precedentă, ci numai proaspăt. Tratamentul durează 30 de zile în hepatitele cronice și se repetă de 2 ori pe an. În cazul cirozei umede, ceaiul se va administra până la eliminarea completă a lichidului de ascită, cu pauze de o săptămână, după fiecare 30 de zile. După vindecare, acest tratament se va face de 2 ori pe an, câte 30 de zile, timp de 5 ani. Cât timp va lua ceaiul, pacientul va urina foarte des, iar la începutul tratamentului, urina va fi de culoare roșie. Cei care au luat acest tratament spun că acesta este rezultatul eliminării lichidului de ascită prin urină și cu cât se instalează mai repede, cu atât se va grăbi procesul de vindecare. Dacă lichidul se acumulează din nou, tratamentul se repetă ori de câte ori este nevoie. Și acum trebuie să menționăm câteva observații importante. Pentru a mărunți rădăcinile de dud și măceș, specii arborescente cu rădăcini foarte tari, lemnoase, se recurge la o lamă cu care se taie așchii subțiri din rădăcină, ca și cum am ascuți un creion. Pe timpul tratamentului se ține regim sever, fără carne, grăsimi, alcool și prăjeli. De asemenea, se recomandă odihnă absolută la pat în primele 2-3 săptămâni. După vindecare, se va relua tratamentul în fiecare an, câte 1-2 luni.